Apartament cu 2 camere într-un bloc din al doilea război mondial, din 1942, situat pe Ionescu John, la numărul 12, la etajul 1. Apartamentul are un living dublu cu un hol mic la intrare. Aici e o nișă pentru cuier, pantofar, un dressing mic. Aici e un dining, un loc de luat masa. Mergem mai departe în living, în cea de-a doua parte. Aici o depozitare, o de bara. Din living, în dreapta, intrăm în dormitor. Dormitorul are vedere către o curte interioară, o să o vedem imediat din balcon, din terasa mare. Aici e un balcon mic cu vedere în stradă, la Ionescu John, destul de liniștită strada. Baia matrimonială cu geam mare, dublu, și ea destul de mare. Intrăm acum în terasă. Terasa e destul de generoasă și are vedere către o curte interioară, atât între blocuri, dar și o curte a vecinilor de la parter, la etajul 1 apartamentul. Pe acolo ar fi calea Călăraș. Și iată ce curte frumoasă. Din living intrăm într-un alt hol mai mic, unde e grupul sanitar de serviciu, cu geam și el, și bucătăria, care e destul de spațioasă și ea în două părți. Uitați, mare. Repet, are 82 de metri apartamentul, cu cele două balcoane, cu balconul mic și terasa. Ce e interesant e că la într-un alt hol intermediar între bucătărie și probabil o scară interioară cred că pentru cameriste, pentru servitoare, cum se făceau atunci, avem și ghena. Practic ridicăm și aruncăm direct din balcon. Da. Asta e tot curtea interioară. Așa arată scara, e cu un lift de epocă și e pe rotund. Liftul nu mai e funcțional, repet, din 1942 e blocul, acela e liftul. Este la etajul 1. Iată și blocul și intrarea, aici în stânga e intrarea și acolo la 1 e chiar balconul de la dormitor. Clădirea are 3 etaje. Și asta e strada Ionescu John. E o stradă foarte liniștită, cu trafic redus și multe construcții cu regim de înălțime mic.